suntem în orașul Artelor și Științelor din Valencia, complex arhitectural, cultural și de divertisment, a cărui primă clădire a fost ridicată în 1998, este vorba de Hemisferic. Aici suntem la Muzeul Științelor, în spatele Muzeului Științelor. Vedeți ce arhitectură interesantă are și este mai frumos când este soare afară, pentru că aceste linii se reflectă în apa de aici. La stânga avem tot parte din orașul Artelor și Științelor. Clădirea Agora este o clădire cu un spațiu enorm, dacă nu mă înșel 2000 de metri pătrați în interior, dedicată congreselor, forumurilor, chiar și competițiilor sportive. Iar ceea ce vedeți aici, ca și când ar fi o harfă, este puntea la Sud-Dor. Azud în spaniolă înseamnă o construcție ca un zid, mai mică decât un baraj, al cărei scop este să canalizeze, să direcționeze cursul unui râu spre un canal de irigație sau în orice altă parte. Puntea a primit această denumire oficială pentru că întreg orașul al Științelor este ridicat în albia fostului râu Turia. Cursul râului a fost redirecționat după marea inundație pe care acesta a produs-o în Valencia în 1957, când a creat numeroase pagube materiale, dar mai ales umane. Punții se mai spune și hamonero pentru că seamănă cu acel obiect, instrument care ține pulpa de porc din care se taie hamonul. Puntea este lungă de 138 de metri, este dedicată traficului rutier, pietonal și biciclist. Vârful punții se află la o înălțime de 126 de metri și este cel mai înalt punct din Valencia. Din păcate, acolo sus nu este niciun restaurant ca să puteți lua masa și nici nu se poate ajunge. Puntea a fost proiectată de arhitectul Santiago Calatrava, de origine din Valencia, acum este renumit la nivel internațional. Chiar de curând am citit un articol despre creațiile lui actuale din lume. De fapt, mai multe clădiri din acest complex sunt proiectate.